Bună, fanișorii mei! Astăzi o să facem un nou video. Adică să îi mulțumesc lui Besti foarte mult pentru că m-a ajutat să învăț basket în sala de sport la școală. Îți mulțumesc, Besti, foarte, foarte mult. Te iubesc și sper să nu te superi pe mine dacă n-am putut să fac ce mi-ai arătat tu. Te pup și te iubesc foarte mult, chiar dacă noi ne mai supărăm. Deci haideți să vă spun. Noi atunci când ne supărăm, zicem că nu ne mai împăcăm niciodată. Dar nici 5 minute nu trec că începem să râdem, vorbim, glumim. Și asta îmi place foarte mult la ea. Pentru că ea e o fată, e un om bun și de încredere. Poți avea încredere în ea. Ea este o fată foarte bună, nu vrea să facă rău oamenilor, dar ea îmi spune mereu, chiar dacă o colegă vrea să ne facă rău și îmi spune chiar dacă ea e rea, noi trebuie să fim buni cu ea ca să vadă că noi suntem buni. Și asta a fost foarte drăguț. Eu am zis, că eu nici nu țin cu acea colegă. I-am zis, hai să, nu mai știu ce am zis, dar am zis să îi facem și noi ce ne-a făcut ea nouă. Și ea mi-a spus asta. După ce am zis eu asta și asta, eu am ascultat, pentru că chiar așa e. Dar totuși, ce primești, dacă nu știți vorba aia, nu o știu prea bine, dar cred că o știu bine, cred că e bine cum o zic, ce primești, aia dai. Ba nu. Da, ce primești, aia dai sau ce ai, aia dai. Da, deci vreau să vă spun că ea este un om de încredere și vă rog, abonați-vă la ea pentru că chiar mi-a promis că dacă îi fac 1.000.000 de abonați, bine, trebuie să o ajut. Și mi-a spus să rog lumea să îi dea subscribe, așa că vă rog frumos, abonați-vă la ea. În videoclipul anterior v-am arătat cum o cheamă, așa că vă rog, abonați-vă la ea ca să facă și ea 1.000.000 de abonați, deoarece își dorește foarte mult să ajungă la această sumă fantastică, iar ea de asta s-a apucat de YouTube. Iar părinții ei au certat-o foarte tare pentru că n-au făcut. Așa că ea a vrut să-și facă canal de YouTube pentru voi. Pentru că ea iubește lumea. Așa că abonați-vă la ea, vă rog. Vă rog, abonați-vă la ea. Și dacă puteți să-mi dați și un subscribe să ajung și eu la 100 de abonați. Dacă ați fi drăguți să vă abonați ca să ajung și eu la această sumă faimoasă. Vă pup și vă iubesc și nu uitați să vă abonați la canalul ei și la canalul meu. Vă pup!